Voi rezerva dreptul de a vă reține atenția câteva clipe cu informații despre ABART. Motoul acestei companii este In Racing We Trust și în traducere liberă din engleză asta înseamnă că avem încredere în racing. De ce? Pentru că unul dintre atributele cele mai importante ale acestei mărci este apropierea de racing. DNA-ul produselor ABART se caracterizează prin apropierea lor de racing și practic face foarte accesibil pentru orice produs în kit ABART sentimentul de racing. Așa cum probabil știți, se poate face o similitudine foarte ușoară între istoria firmei ABART și istoria celui care a fondat-o. Este vorba despre Carl Alberto ABART. Prima motocicletă construită de ABART a fost cea care l-a și promovat ca și campion mondial, iar până la vârsta de 21 de ani avea deja în palmares 5 astfel de titluri. Și în 1949, unul dintre piloții care erau prieteni apropiați, l-a numit pe Guido Scagliarini, înființează ABART. Înființează ABART, care la vremea startului avea ca și zestre 4 vehicule de competiție și în echipa de piloți care participau la competiții, numeroase lume, cel mai sonor dintre ele Tazio Nuvolari.